Bun găsit, dragi prieteni, la lecția de tarot dedicată Arcanei Majore, numărul 10 din tarotul de Marsilia, arcana intitulată Roata Destinului. Vă reamintesc că prin regula picturală a arcanelor, ceea ce este în stânga unei cărți reprezintă trecutul, introvertirea și pasivitatea. Ceea ce apare la dreapta unei cărți reprezintă viitorul, extrovertirea, acțiunea. Ceea ce apare în partea de sus a cărții reprezintă spiritualul și divinul. Ceea ce apare în partea de jos a cărții reprezintă concretul, viața materială. Capul unui personaj din tarot reprezintă intelectul, iar corpul personajului reprezintă acțiunea. Pentru arcana Roata Norocului, aceasta devine deja o problematică, o necunoscută. Remarcăm în această arcană un personaj animal care coboară în partea stângă a arcanei, un alt personaj animal care urcă în partea dreaptă și un al treilea în partea de sus a arcanei pe un soclu care poartă o spadă și o coroană. Roata însăși care se învârte, care prinde viață, este așezată pe un teren bleu ceresc, parcă ar pluti pe un ocean. Dacă este să facem o comparație între culoarea bleu, care este atributul spiritualului, cu faptul că solul este desenat în bleu, în partea de jos a arcanei, în sensul că este asociat cu planul concret și viața materială, deja avem un indiciu foarte important. Simbolul grafic al solului, bleu spiritual, ne spune că suntem pe cale să ne încarnăm în concret și în viața materială, în viața terestră. De aceea, arcana Roata Norocului este asociată principiului reîncarnării și putem cu siguranță presupune că ceea ce este desenat în josul cărții ar putea fi ceea ce hinduismul numește oceanul sufletelor. Se crede că atunci când un copil vine la încarnare, își caută mai întâi sufletul în această apă, în acest ocean al sufletelor. Există multe paradoxuri în această arcană. Personajul din planul superior al arcanei poartă o mantie de culoare roșie, culoarea planului material, poartă atribute terestre precum coroana și spada. Toate aceste detalii ne fac să credem că este un personaj ancorat în viața terestră, materială, dar totuși este așezat în planul divin, personajul însuși având culoarea bleu. Putem spune că prin arcana Roata Norocului sau Roata Destinului vom avea posibilitatea de înălțare, de ridicare, de evoluție materială și spirituală. Arcana Roata Destinului va reprezenta adesea o poartă care se deschide sau o oportunitate care se anunță și care ne permite absolvirea, ridicarea, trecerea la un alt nivel de avansare în viață. Cu această arcană apare mereu întrebarea, ca și ființă umană, cum pot să avansez și să mă ridic spiritual? Vedem aici unul din motivele pentru care Roata Destinului este asociată cu întoarcerea în trecut. Un alt paradox apare aici pentru că se spune că este ceva nou anunțat prin arcana Roata Destinului, dar asta datorită personajului din dreapta care urcă. Sau poate că noutatea care ne întâmpină seamănă cu ceva din trecut. Vezi personajul din stânga care se îndreaptă spre planul material, concret. Dacă consultantul vrea să înțeleagă de ce karma se repetă, de ce acest eveniment din trecut se repetă încă în viața lui, de ce există încă asemănări cu trecutul, va trebui să-și facă o introspecție, o introvertire, să înțeleagă ce nu a reglat, ce nu a înțeles prima dată când s-au întâmplat evenimentele și pe care acum viața îi le aduce încă o dată într-o circumstanță similară, în speranța că de această dată va putea să-și depășească karma. Personajul din dreapta care urcă în latura activă, extrovertită, spre viitor, ne vorbește despre deschiderea către noutate, dar ne vorbește și despre posibilitatea de a depăși definitiv circumstanțele care nu au fost reglate în trecut și că acum există o oportunitate care se deschide către spiritual și care se va concretiza în viața materială.
dacă în viitor ne luăm viața în mâini, devenim activi și extrovertiți către noutate. Dacă arcana roata destinului este analizată dintr-un punct de vedere negativ sau în poziție răsturnată într-un tiraj, ar putea să arate consultantului că va cădea încă o dată în aceleași patternuri pe care le-a trăit în trecut, că nu a învățat nimic din trecut și că circumstanțele se vor repeta până când va face o conștientizare și va acționa în direcția oportunităților pentru a merge către un viitor. Desenul tarotului original al arcanelor de Marsilia ne explică definițiile arcanelor fără a fi nevoie să le învățăm pe de rost, cum se întâmplă adesea cu jocurile de tarot moderne. Un detaliu grafic important este în plin centrul arcanei, care prin forma centrifugă face coada animalului din stânga să zboare. Acest detaliu simbolizează că există mișcare în viața consultantului. Privind arcana, se înțelege că roata este ca o fotografie în pauză, dar roata se mișcă în realitate și indică că există multă mișcare în viața consultantului. Există viteză, există lucruri care se întâmplă. Este o arcană dinamică, cum roata se întoarce și viața de asemenea se întoarce. Arcana roata norocului este un indicator care arată că mai multe lucruri se întâmplă în același timp, ceea ce poate fi îmbucurător sau stresant. Un alt simbol al arcanei roata destinului este acela de noutate, care se va produce în viața consultantului. Expresia roata se întoarce este folosită pentru a arăta că nimic nu este fix, nimic nu este imobil, totul este mereu în mișcare și în schimbare. Există mereu noutăți în viața noastră. În timp ce o noutate apare, ceva vechi dispare din viața noastră. Roata destinului este asociată cu surprizele, cu oportunitățile, cu o ușă care se deschide și una care se închide, dar trebuie să fim capabili să nu ratăm șansa. Un alt simbol al roții destinului este că schimbarea care se va produce în viața consultantului, noutățile care apar, seamănă cu circumstanțe deja trăite. Pentru a înțelege mai bine această simbolistică, priviți cu atenție grafica arcanei. Două personaje agățate de roată și un al treilea pe soclu. Un personaj urcă și altul coboară, dar la un moment dat, cel care coboară va urca și cel care urcă va coborî. Datorită acestui detaliu grafic, arcana este asociată cu ideea unui nou ciclu, dar un nou ciclu care se va face cu elemente care vin din trecut sau cu elemente care seamănă cu trecutul. De exemplu, dacă întâlniți pe cineva de care vă îndrăgostiți, este prima dată când îl întâlniți în viața voastră, dar în scurt timp ajungeți și spuneți că seamănă cu fosta iubire, cu fosta persoană cu care ați format un cuplu. Acest amestec între o noutate și asemănarea cu ceva vechi este asociat cu arcana roata destinului. Se poate vedea aceasta în însăși numărul arcanei, numărul 10 pe care îl poartă această arcană, un număr compus din cifra 1 și cifra 0. Când ajungem în stadiul 10, este prima dată când întâlnim acest stadiu, acest număr, dar pentru a crea acest număr este nevoie să-l recuperăm pe 1. Numărul 10 este nou, dar a recuperat un element din trecut. Simbolistica cea mai fundamentală a arcanei 10 o regăsim în 4 cuvinte cheie: mișcare, surpriză, oportunitate, șansă. Primul cuvânt cheie, mișcarea, poate părea banal. Știm că unele arcane, precum papesa sau eremitul, vor încetini mișcarea, dar arcana roata destinului este exact invers. Lucrurile se vor agita, vor avansa, se vor mișca. De aceea, această arcană este asociată cu mijloacele de transport, cu deplasarea, cu aventura, cu hazardul și cu karma. Toate acestea dau naștere la următoarele cuvinte cheie: surpriză, oportunitate. Dacă, de exemplu, te afli într-o circumstanță în care întâlnești persoane noi, evident vei fi surprins de persoane și situațiile la care nu te așteptai. Dacă întâlnești persoane noi, apar oportunități, apar uși care se deschid. Prin însăși titlul arcanei, La route de fortune, roata destinului,
Avem al patrulea cuvânt cheie, șansă, destin. Șansa este prezentă, dar vom ști să profităm și să facem ceva durabil, pentru că în arcana roata destinului nu sunt elemente de durabilitate. Datorită acestei noțiuni de șansă, suntem purtați și în noțiunea de hazard, o altă traducere din franceză a cuvântului fortune. Un detaliu care de multe ori este ocolit sau greșit tradus este titlul arcanei, la rue de fortune și nu la rue de la fortune, tradus roata norocului. Traducerea corectă la rue de fortune este roata destinului, roata cu noroc, roata cu bogății sau roata cu hazard. Înțelegând corect traducerea arcanei din franceză, deducem ușor că orice detaliu grafic poate să simbolizeze o șansă, o bogăție, un destin sau un hazard. Evident, dacă arcana roata destinului este analizată dintr-un punct de vedere negativ sau în poziție răsturnată într-un tiraj, găsim simbolistica celor 4 cuvinte cheie, dar într-o variantă negativă. Mișcarea nu este controlată și asta ne poate aduce o surpriză cutremurătoare, o surpriză proastă. Oportunitățile apar, dar nu sunt interesante sau aduc blocaje, iar șansa devine ghinion. Roata destinului, arcana 10, închide primul ciclu zecimal al arcanelor majore. Forma sa circulară și manivela care îi este atașată ne indică prima sa semnificație, finalul unui ciclu și așteptarea forței care va pune în mișcare ciclul următor. În continuarea tarotului, arcana 11 este expresie intitulată Forța, care urmează după roata destinului și începe ciclul zecimal următor. Mai mult ca celelalte arcane, roata norocului este clar orientată spre închiderea trecutului și așteptarea viitorului. Datorită numelui său, locul ocupat de arcană într-un tiraj va permite să spunem că există un plan de viață care se încheie pentru a face loc noului sau o nouă eră se va deschide. Dacă decidem să analizăm această carte într-un mod negativ, este pentru a descoperi că eșecul însuși nu este finalul, dar este o șansă de reconversie, de schimbare a drumului. La o primă vedere, această arcană dă impresia unei inerții. Roata însă își plutește pe valurile solului de culoare albastru ceresc. Atenționez că codul culorilor se schimbă în funcție de setul de tarot și de autor. Mesajul poate fi că realitatea este aparent solidă, într-o perpetuă schimbare, precum valurile mării. Totul se naște pentru a se dizolva. Totul este condamnat la dispariție, realul este un vis trecător și pământul o iluzie a oceanului cosmic. Aici un singur element poate aspira la eternitate, centrul roții, punctul de legătură al manivelei. Vom remarca că se situează exact în centrul dreptunghiului constituit de arcană. Totul se învârte în jurul acestui punct focal, totul în jurul acestui punct poate fi un simbol al misterului divin, în timp ce elementele exterioare, cele 3 animale, care se joacă pe roată, realizează manevra lor într-o inerție față de centrul punctului de la care schimbarea se poate produce. Mesajul cărții este clar. Principalul factor de schimbare al vieții este această acțiune cosmică pe care o numim providență divină. Se poate vedea că roata este dublă, un cerc roșu și unul galben, reprezentând natura duală, animalică și spirituală a omului. Spiritul uman va fi mereu, pe rând, actor și martor al tuturor acestor acțiuni. Odată ajunși în divinitate, actorul și martorul sunt unul și același lucru. Scopul umanității, cel pe care roata destinului îl sugerează, este de a ajunge să traverseze dualitatea. Dacă observăm cele 3 animale, constatăm că una coboară, una urcă și a treia este statică. Animalul din stânga simbolizează că a trăit doar cu partea de jos a corpului, coborând spre reîncarnare. Văzând culorile acestui personaj, faptul că partea sa sexuală este acoperită, simbolizează că are tendința de a se orienta spre materie. Animalul din stânga simbolizează trecutul, strămoșii.
Animalul galben din dreapta a trăit de la mijloc în sus. O bandă înconjoară urechile sale pentru a le acoperi sau pentru a le pune în evidență. Putem interpreta ca o viziune a intelectului care aspiră să urce cu tendința de a se învârti în jurul său sau cu dificultatea de a asculta. Animalul bleu cu alura de sfinx are aripi roșii în formă de inimă. Este foarte activ în căutarea iubirii. Ține în dreptul inimii sale o sabie de aceeași mărime cu bastonul magicianului, simbolizând viața emoțională. Personajul se prezintă pe de o parte ca o enigmă, pe de altă parte ca o înțelepciune. În grafica tarotului, după Jodorowsky, personajul prezintă pe aripile sale sau pe mantia sa culoarea violet, culoarea înțelepciunii. Inima este prezentată ca elementul care poate unifica sau care poate imobiliza forțele puternice, viața spirituală și viața animală. Este adesea o enigmă emoțională, o latură nerezolvată care blochează acțiunea vitală a consultantului. Coroana Sfinxului, în 5 colțuri, ne trimite la chintesența ființei esențiale, conștiința, capabilă să unească diferitele sisteme umane, precum degetul mare al mâinii care cuprinde celelalte degete. Solul bleu în mișcare sau de culoarea pielii, în funcție de seturile de tarot, pare să agite animalele spre adâncuri, spre o căutare a sinelui, în apele subconștientului sau în lichidul amniotic al uterului matern. Coborând în adâncurile noastre, în acceptarea inconștientului nostru, putem face întâlnirea cu Dumnezeul interior, să-L scoatem la iveală și să ieșim în evidență ca oameni iluminați. În acest sens, centrul roții reprezintă simultan o oprire pentru miezul problemei și eventualele mișcări, chemarea la trezirea comorilor ascunse. Încă o dată, animalul albastru pare, ca reprezentant al inimii, să fie păzit de animalul din dreapta, cel prin care conștiința poate veni. Vom observa pe fruntea lui o pată indigo care este asemănătoare ceacrei celui de-al treilea ochi, ochiul clarviziunii. Clarviziunea are puterea de a uni efortul material în coborârea și efortul intelectual în urcare. Picioarele celor două animale, împletite în spițele roții, par să o țină și să-i împiedice mișcarea, dar putem de asemenea crede că îl susțin pe al treilea, împiedicându-l să cadă de pe poziția sa. Cele trei animale, simbolizând acțiunea materială, emoțională și intelectuală, susțin ciclul vital. Aceasta, pentru a reîncepe un nou ciclu, are nevoie de intervenția unui al patrulea element energetic, care va fi reprezentat prin forța, arcana următoare, acționând manivela, energia sexuală creatoare. Vom vedea în arcana 11, forța, cum mâna personajului este în direcția manivelei din arcana 10. Arcana roata norocului este asociată literei J din alfabet. Grafica literei J face ecou la creativitate, la capacitățile intelectuale, la iscusința minții și a spiritului. Litera J indică noi perspective. Coborând în materie, acumulează cunoașterea pentru a urca către divinitate. Dacă observăm forma literei J, observăm în partea de jos un semicerc receptiv, deschis spre latura spirituală, continuând cu un ax vertical care poate acționa pentru unitatea sufletului, spiritului și a corpului, sau poate acționa pentru unitatea gândirii, vorbirii și acțiunii. Această percepție aduce literei J cuvinte precum eliberare, comunicare, livrare, curiozitate, deblocaj, emancipare, progres, traversare, talent, har, transmiterea învățăturii, abundență. În analiza unui prenume sau a unei identități, cărțile
asociate cu celelalte litere din formarea prenumelui, pot furniza indicii prețioase asupra modalității prin care putem ajunge la latura ascendentă a roții. Persoanele care au 10 în data nașterii sunt persoane care vor fi mereu în mișcare. Există nevoia continuă de a se mișca, de a se amuza, de a avea plăcere, de a se întâmpla ceva în viața lor. Există multă bucurie, entuziasm și dinamism. Când totul merge bine, ei sunt într-o aventură, sunt într-o vânătoare de comori. Văd oportunitatea situațiilor, văd ușa care se deschide pentru a permite posibilității să intre. Știu să prindă mingea la fileu, sunt spontani. Dacă sunt prea puternic antrenați în această direcție, se poate crea o formă de nesiguranță, de inconștiență sau un stil de viață boiem și fără griji. Există riscul ca persoana cu numărul 10 în data nașterii să meargă prea departe cu petrecerile, cu mișcarea perpetuă. Există prea multe posibilități într-o spontaneitate pe care de fapt nu construiește nimic. Are tendința mereu de a face ceva nou fără a fi terminat ceea ce a început anterior. Când cade în această energie, înseamnă că a căzut în defectele arhetipului roata norocului și va trebui să revină la pozitiv. Prin arcana 10, dinamica unei relații guvernată de această arcană este una care vine și dă o lecție de viață cuplului, parteneriatului. Persoanele din relație pot învăța ce înseamnă să te reîntâlnești cu un om pe care pare că îl cunoști. Arhetipul roata destinului vorbește despre lucruri care se întorc din trecut și aduc în această relație și lucruri din alte relații și greșeli ale trecutului, dar și lucruri frumoase. Atenționarea este de a nu proiecta asupra partenerului imaginea altor parteneri din trecut. Atenție! De a nu îmbrăca partenerul cu calități sau defecte pe care nu le are în realitate. Astfel se poate crea o iluzie. Nu lăsați la mâna norocului anumite discuții, trecând peste ele fără să le dezbateți. Dinamica relației cere de la parteneri excelență și unicitate. Numele transcendental al roții, al cercului, este reîntoarcerea eternă. Conform legii cosmice a figurilor geometrice, coborârea este urmată mereu de urcuș, precum noaptea este urmată de zi, eșecul de reușită, moartea de viață. În funcție de atitudinea adoptată în fața destinului, vom recunoaște roata destinului fie ca expresia neputinței și neajutorării, fie ca indiciu privind o experiență de viață care ne permite să progresăm și să ne maturizăm. Pe planul evenimentelor, ea indică deseori situații asupra cărora nu putem exercita într-o primă instanță nicio influență. Încetinirea roții semnifică în acest caz că ceea ce ne-am pus în gând nu vrea să reușească, pur și simplu. Vremea, traficul rutier, o grevă a personalului aeroportului, de exemplu, fac ca planurile noastre să eșueze. Roata destinului ne arată atunci că nu a sosit încă clipa să trecem la realizarea proiectului. Ciclurile, anotimpurile, cursa vieții, alternanțele nu pot sugera alt element din astrologie decât Saturn sau Cronos la greci, stăpânul timpului. Saturn poate fi numit generalul sistemului solar. El este simbolul disciplinei și autocontrolului, a bătrâneții, a răbdării, a rezistenței, a timpului, a elevării sigure și lente. Foarte interesant mi s-a părut că la romani, în luna decembrie, pe durata a 5 zile, se sărbătoreau Saturnaliile, când stăpânii serveau sclavii care nu aveau dreptul să se răzbune. Mesajul este că stăpânul de azi poate deveni sclavul de mâine și invers, căci Saturn este cel ce mânuiește mâna destinului. Eu sunt Valentina. Dacă v-a plăcut această lecție de tarot online,
Urmăriți și celelalte lecții despre arcanele tarotului de pe canalul meu de YouTube pentru a afla legătura dintre tarot, numerologie, astrologie și alfabet. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, dați un share, abonați-vă sau lăsați un comentariu.